va spunea că există Dumnezeu prin unele semne clipeală din ochi sau prin strângerea de mâne, prin unele simțăminte sau prin viu grai, sau poate să mărturisească credința în Dumnezeu, credința în Domnul Hristos, credința Evangheliei și credința botezul în Evanghelie, în numele Tatălui, a Fiului și a Sfântului Duh. Și cine a mărturisit lucrul acesta, că crede în Dumnezeu adevărat, care a creat cerurile și pământul și care s-a născut din nou din Dumnezeu prin Domnul Hristos și crede că Iisus Hristos e Domnul, a venit să împlinească legea prorocii și Scriptura și care s-a născut zămăstrit de la Duhul Sfânt prin Fecioara Mariei, care a trăit pe acest pământ plin de har și de adevăr, că El este calea, care Domnul Hristos s-a botezat matur, nu s-a botezat la 8 zile sau la câteva săptămâni, că la 8 zile a avut tăierea împrejur și a pus numele Iisus Salvator. Dar Domnul Hristos s-a botezat matur și El a mărturisit credința adevărată înainte de botez la Ioan, Matei 3:17, ca să împlinească tot ce este scris. El a mărturisit lucrurile ce este dat de Tatăl, ce este scris. Și Ioan l-a botezat spre pocăință. Ioan Botezătorul a botezat spre pocăință. Nu a botezat în niciun nume. Pentru că pe Ioan Botezătorul l-a botezat tatăl său Zaharia. L-a botezat pe Ioan. Ca să botează spre pocăință, să pregătească calea Domnului Iisus Hristos și venirea Lui, că oricine crede și orice fătură care crede, să primească pocăința, iertarea păcatelor în acest nume Iisus Hristos Domnul și pe El să-L urmează, că El este înainte de întemeierea lumii, pregătit calea adevărul și viața. Pocăința stă în numele Fiului Dumnezeu Iisus Hristos Domnul, salvare, iertare, mântuire, împăcare cu Dumnezeu. Nu stă în drență și cotrență, ci stă în numele Domnului Hristos, care e toată puterea. Domnul Hristos la Iordan, când a fost cufundat, nu a fost dat cu fața în jos, nu a fost dat pe spate, nu a fost dat nici la alături, nici în dreapta, nici la stânga, ci a fost cufundat. Când a fost cufundat în apă, apa a trecut peste capul lui. Asta înseamnă botez, înseamnă scufundat în apă. Scufundat în apă. Și când a ieșit, s-a rugat, când s-a rugat, cerurile s-au deschis și vocea Tatălui a vorbit. Acesta este Fiul meu prea iubit, care găsesc toată plăcerea în El. Dumnezeu găsește plăcere și în tine, că tu crezi pe Dumnezeu adevărat și pe Domnul Hristos care l-a dat, ca să fie calea, adevărul și viața de botez, ca să intrăm în împărăția lui Dumnezeu prin nașterea din nou din apă. Iisus Hristos a adus nașterea din nou, care El este Fiul lui Dumnezeu proclamat de Dumnezeu, că găsește plăcere în El. Dumnezeu găsește plăcerea în tine, că astăzi să-L crezi pe Dumnezeu pe cuvânt, pe Fiul Său Iisus Hristos Domnul, primești încrederea, în numele Lui pocăința, iertarea de orice păcat și mântuirea dată în dar, și tu ai devenit o făptură nouă, ca să faci legământ cu acela care este împuternicit, slujitor, uns, să te botează în numele Tatălui, a Fiului și a Sfântului Duh, că ai mărturisit credința a Tatălui, a Fiului și a Sfântului Duh, credința cu legământ, ca a deveni o făptură nouă în Domnul Iisus Hristos. Acum ne este trăirea noastră și fapta de trăire în Domnul Iisus Hristos. Acum vă mărturisesc lucrurile însuși de la mine, adică că m-am pocăit în 84,
în februarie 84. În numele Domnului Hristos am primit credința din Dumnezeu și credința din Domnul Hristos, credința din Duhul Sfânt după Scripturi, pocăința și iertarea păcatelor și nașterea din nou, din apă și Duh și botezat cu Duhul Sfânt, botezat în numele Tatălui, a Fiului și a Sfântului Duh, că aceasta am mărturisit, credința din Dumnezeu în Domnul Iisus Hristos, ca ucenic și viața m-a fost schimbată, n-am mai avut faptele lumii, faptele păcatului, ci am primit fapte de pocăință, de a urma pe Domnul Iisus Hristos, pocăința cu fapte după Scripturi, a primit cuvântul plin de har și adevăr, ca să primesc trupul harului și ca să trăiesc în trupul harului Domnului Hristos. E o mare minune care Dumnezeu te-a chemat și m-a chemat și pe tine te cheamă să fii drept copilul lui socotit nepnit prin har. Dumnezeu să lasă harului și care am fost scufundat înseamnă în apă în numele Tatălui, a Fiului și a Sfântului Duh. După aceea, un an de zile, care m-a rugat și Domnul botezat cu Duhul Sfânt, cu semnele dovezile credinței a Duhului Sfânt, vorbirea limbilor, limbi de foc, limbi noi, ferurite limbi, limbi înțelesă, limbile rugăciunii, zădirea credinței prin Duhul Sfânt, limbile Împărăției lui Dumnezeu și limbi îngerești și darul limbilor și tălmăcirea limbilor și desobirea Duhului. Prin Duhul Sfânt puteți să aveți desobirea Duhurilor, că Duhul Sfânt cunoaște Duhul lui Dumnezeu, ca să facem voia lui Dumnezeu, și cunoaște Duhul Domnului Hristos, ca să ascultăm de Domnul Hristos. A face voia lui Dumnezeu cu Domnul Hristos, a asculta cu Domnul Hristos de Dumnezeu și avea faptele de ascultare, de a trăi prin darurile Duhului Sfânt, să vadă roada duhovnicească și roada, faptele de roada aceasta să fie dovada vie. Că nu mai avem roada firii, ci avem roada Duhul lui Dumnezeu în noi, care este dragoste, Iisus Hristos iubire și Duhul Sfânt înfăptuire. Asta a fost dovada și mărturia care am primit-o, care Dumnezeu m-a împuternicit, m-a chemat, m-a ales ca să vestesc Evanghelia la orice făptură, cât m-a dat și la măsura unde El m-a împărțit ca să merg, până când El mă va chema acasă sau pe voi, tot la fel, să fiți slujitorii lui Dumnezeu, urmașii Domnului Hristos și prin Duhul Sfânt să fie dovezi vii că Iisus Hristos este Domnul. Am botezat în numele Tatălui, a Fiului și a Sfântului Duh, prin credința Domnului Hristos. Oameni maturi, care aveau toate medularele și două picioare, două mâini, conștienți, am botezat care nu au avut mâini ca să fie sau să țină, sau picioare ca să umble, dar care nu au putut să vorbească, dar pe baza de simțământul și strângerea de mână, că cred în Dumnezeu, cred în Domnul Hristos, cred în sângele Lui, cred în Evanghelia Lui, asta a fost semnul că a fost da, și l-am botezat ca să fie în acea măsură a credinței, botezat în numele Tatălui, a Fiului Sfântului Duh. A fost dovedit cum a fost îmbrăcat în alb și s-a văzut scris în Cartea Vieții nume prin descoperirea Duhului Sfânt, scrise în Cartea Vieții și scris în cerul la Tatăl, că și numele Lui este scris în cerul, care nu era puternic, nu avea putere în medularele Lui, ca să umble, dar sufletul Lui a primit un nou trup acolo, în cerul, și prin cina cea de taină, Domnul a arătat semne și a lăsat și unele vindecări, liberări. Este cazul care am botezat, care au fost întregi, dar au fost neputincioși în pat, și am botezat în numele Domnului Hristos, prin credința în numele Domnului Hristos, în numele Tatălui, al Fiului Sfântului Duh. Am făcut cina cu spălare de picioare,
pâinea și paharul, am făcut ungerea, o fost seara, dimineața a plecat la Domnul la ora 7 dimineața. Dar a fost arătat, a fost îmbrăcat în alb, a primit alt trup nou acolo, în Împărăția lui Dumnezeu, în Raiul lui Dumnezeu, prin Domnul Iisus Hristos, îmbrăcat în alb. Și Domnul a vorbit acesta lucrare care s-a împlinit cu acest om. Slavă lui Dumnezeu, care sunt multe dovezi cum a primit unii feluri de botezuri. Ăsta a primit udat în pat, în numele Tatălui, a Fiului Sfântului Duh, alții au primit cu stropirea apei, stropit peste tot trupul, dar prin credința mărturisită în Dumnezeu și Domnul Hristos, și Domnul m-a arătat ca să fac botezul așa. A fost legat cu furtunul pe patul de suferință și când am făcut lucrul acesta, am făcut după porunca Domnului Hristos și după arătarea Lui. După că l-am botezat în numele Tatălui, Fiul, Sfântului Duh, udat în pat, stropit, din cap până talpă, a fost descoperit prin alte soră, îmbrăcat în alb, cu o mers către cer. Înseamnă că a fost primit botezul ca să fie mântuit, îmbrăcat în alb. După cina cea de taină, Domnul a făcut minuni. Când s-a dat cina cea de taină, a doua oară când m-am dus, l-am aflat la recuperare în spital și acolo m-a rugat odată. După aceea, Domnul l-a vindecat și a putut să mă strângă de mână și s-a bucurat că Domnul i-a dat viață, s-a recuperat. A treia oară l-am aflat acasă, care a umblat, ridicat din pat, a putut să vorbească, dar Dumnezeu l-a salvat, l-a iertat, l-a mântuit și i-a dat viață. Pe unii trece din viață, pe unii le dă viață, Dumnezeu face cum El vrea, vindecă, salvează, mântuie, dă viață și botează cu Duhul Sfânt. Unii n-au plecat acasă la Dumnezeu până n-au primit botezul cu Duhul Sfânt. După că n-au primit și botezul și în apă și cu Duhul Sfânt, după aceea Domnul, după câteva zile, i-a luat acasă. Nu i-a vindecat, dar ei sunt vindecați sus în cer la Tatăl. Așa că să nu faceți unele vorbiri sau contrazicere cu felurile de botez sau câte feluri ar fi, sau cum să fie botezat, sau numai scufundat, sau dat pe față, sau dat pe spate, sau dat la o parte, sau udat, sau stropit. Dumnezeu primește lucrul acesta, credința din inimă și gura ce mărturisești să trăiești, că Iisus Hristos este Domnul și primești mântuirea, botezul cu apă stropit, sau udat, sau scufundat, sau din picioare, sau dat pe spate, sau scufundat, sau la o parte. Este nu felul cum este făcut, ce este credința în Dumnezeu, ca să fie cu apă. Apa este mărturie. Apa, sângele și Duhul este mărturisirea adevărată jos pe pământ, dată de Dumnezeu, și mărturisirea care este a lui Dumnezeu despre Fiul Său, care mărturisește Tatăl, Cuvântul și Duhul Sfânt. Dumnezeu să lasă mila Lui și bunătatea Lui, ca să înțelegeți și să nu aveți contrazicere cu feluri de poziție, de botezuri, de scufundare în câte feluri. Dumnezeu primește credința în Dumnezeu, în Domnul Hristos, convinși de Duhul Sfânt și să fiți scufundați, udați, stropiți, cum este poziția voastră și cum este cu putință, cum aveți medularele voastre, ca acela care nu are nici mâini, nici picioare. Cum îl faci cu acesta? Îl scufunzi în apă sau îl uți cu apă, dar el poate să creadă, să mărturisească credința în Dumnezeu, în Domnul Hristos și în Duhul Sfânt, și sângele Domnului Hristos ne curăță de orice păcat. Și Dumnezeu ne cheamă și pe unii și pe alții, în chemarea Lui ne socotește drept copiii Lui născuți din Dumnezeu, din apă și Duh. Să fim botezați cu Duhul Sfânt, să fim martori vii
a făpturii noi a Domnului Hristos. Dumnezeu să ne ajute aici și în veșnicie. Amin.